Începem această meditație asigurându-ne că avem o poziție confortabilă, specifică meditației. Spatele drept, picioarele relaxate, brațele întinse peste genunchi sau în poală. Sebastian Gheorghe a descoperit meditația în propria familie, dar ani mai târziu a început să o practice și să înțeleagă sensul. A devenit un ambasador al acestei tehnici după ce a descoperit beneficiile ei. Acum vrea să împărtășească din cunoștințele sale și celor care simt că au nevoie, mai ales în vremurile pe care le trăim. Literatul real a apărut acum aproximativ 11 ani, datorită unei necesități. Din cauza unei condiții în care mă aflam, o condiție emoțională, din care simțeam că nu mai pot ieși. Și atunci, probabil că aici s-a făcut conexiunea. Știind de meditație din familie, m-am dus către meditație. Și de la primele practici am simțit o stare de calm, de bine și am simțit că este ceva acolo care mă cheamă. Meditația este folosită din cele mai vechi timpuri. Beneficiile sale sunt cunoscute de mii de ani și este o practică simplă, dar extrem de puternică. Se limitează foarte mult din perpetuarea unei suferințe emoționale, pentru că ai un alt management al gândurilor tale. Ai o altă relație cu gândurile, cu emoțiile și cu imaginea ta de sine și automat lucrul ăsta creează rezultate foarte profunde în funcție de fiecare persoană. După aceea, stările intense se diluează și nu mai sunt, în timp se calmează. Mintea este mult mai clară, mult mai focusată, ești mult mai creativ pentru că nu mai ești atât de influențat de frică și de neîncredere. Cu ajutorul meditației, mulți oameni reușesc să iasă din perioade tulburi, asta pentru că își calmează mintea în momente de stres și devin observatori ai propriei vieți. Recomandarea mea întotdeauna este aceea de a participa la o întâlnire. Cum spuneai, nu se poate acum acest lucru, dar următoarea recomandare ar fi aceea de a asculta niște meditații ghidate de către un, să spunem, profesor sau instructor cu care persoana rezonează. Potrivit cercetărilor din neuroștiință, s-a demonstrat faptul că este nevoie de aproximativ 12 săptămâni pentru a vedea rezultate durabile. Mă refer în starea de calm, în armonizarea emoțională, în îmbunătățirea unor funcții cognitive. În vremuri cu provocări, faceți-vă timp pentru propriul confort. Pregătiți o meditație ghidată, închideți ochii și petreceți timp cu cea mai importantă ființă din viața voastră. Și când vom auzi sunetul clopoțelului, putem să revenim la activitățile noastre.